Bună tuturor! Sunt profesor de informatică Ignatache, predau informatică la liceu și sunt autor de cursuri online. Astăzi vin în fața voastră deoarece de ceva vreme sunt foarte atentă la elevii mei și mai ales la elevii care sunt la profil matematică-informatică, care optează pentru această specializare, însă se rătăcesc undeva pe drum și, deși ar putea să-și continue cariera așa cum au început pe informatică, decid să se ducă către alte discipline, astfel încât la bacalaureat aleg ca opțiuni orice altceva în afară de informatică. Mi-am pus întrebarea de ce se întâmplă acest lucru, deoarece uh, când intră la liceu sunt entuziasmat să ajungă la acest profil. Și atunci m-am gândit că undeva pe drum se pierd și am început să vorbesc cu ei, să-i întreb, să mă informez cu privire la acest aspect și iată ce am aflat. Sunt foarte entuziasmați când intră la liceu, însă observă că nu pot să țină pasul cu ceea ce se predă la școală la informatică. Materia li se pare grea de înțeles, mai ales la prima vedere și mai ales pentru cei care nu au făcut în școala generală această materie și, de asemenea, întâmpină dificultăți în a învăța. Uneori nu sunt atenți la lecții și alteori profesorul li se pare că predă prea repede sau prea academic pentru stilul lor de învățare, așa că nu reușesc să înțeleagă mare lucru din clasă, iar temele nu știu să și le rezolve acasă. Cel mai probabil, înainte de începerea următoarei ore, se duc către colegii mai buni și își copiază rapid tema, astfel încât să nu ia notă proastă atunci când sunt controlați la teme. Așa că, întrebându-i, mi-au spus că nu înțeleg. Apoi am aprofundat acest subiect și mi-am dat seama că ei nu citesc cu atenție lecția, acasă nu se duc rapid să se uite în caiet, nu studiază îndeajuns sau pur și simplu, nefiind atenți la oră, scapă anumite detalii fără ca ei să vrea, iar când se apucă să învețe, cu siguranță nu mai înțeleg de unde să înceapă și unde să ajungă ca să rezolve tema sau o anumită problemă. Așa că m-am decis să fac acest curs online în care să ajut elevii din toate colțurile lumii, astfel încât să le fiu alături pas cu pas în drumul lor, în parcursul lor, ca ei să poată opta fără niciun fel de teamă pentru această materie la bacalaureat. Promisiunea mea pentru ei, pentru voi, este că veți putea obține destul de ușor o notă peste 9 la informatică,
fără să vă stresați, învățând inteligent și veți avea întotdeauna un sprijin și veți avea pe cine să întrebați tot timpul. De asemenea, promisiunea este că veți intra într-un grup în care veți găsi elevi la fel ca voi și vă veți putea îndemna și veți putea pune întrebări sau alte probleme referitoare la temele care vor fi date pe acel grup sau referitoare la orice aspect legat de informatică. Așa că vă aștept în comunitatea mea. Site-ul meu este www.irinatache.ro. Mă puteți găsi și pe WhatsApp la numărul 0722 575 940 și în grupul de Facebook BAC la informatică și pe pagina mea de Facebook Irina Tache. Vă mulțumesc și vă aștept cu mult interes și cu drag. Să ne revedem cu bine. Vă pup, pa, pa!